Ursul păcălit de vulpe. Ion Creangă. Era odată o vulpe vicleană, ca toate vulpile. Ea umblase o noapte întreagă după hrană și nu găsise nicăieri. Făcându-se ziua albă, vulpea iese la marginea drumului și se culcă sub o tufă, gândindu-se ce să mai facă ca să poată găsi ceva de mâncare. Șezând vulpea cu botul întins pe labele de dinainte, îi vine miros de pește. Atunci, ea ridică puțin capul și, uitându-se la vale, în lungul drumului, zărește venind un car tras de boi. Bun, gândi vulpea, ia ca hrana ce-o așteptam eu. Și îndată iese de sub tufă și se lungește în mijlocul drumului, ca și cum ar fi fost moartă. Carul, apropiindu-se de vulpe, țăranul ce mâna boii o vede și, crezând că-i moartă cu adevărat, strigă la boi: "Aho, aho!" Boi se opresc. Țăranul vine spre vulpe, se uită la ea de aproape și, văzând că nici nu suflă, zice: "Bre, dar cum naiba s-a murit vulpea asta aici? Tii, ce frumoasă cața vei că am să fac nevestei mele din blana istui vulpoiu." Zicând așa, apucă vulpea de după cap și, târând-o până la car, se opintește și o aruncă deasupra peștelui. Apoi strigă la boi: "Hăis, joiancea, bourean!" Boii pornesc. Țăranul mergea pe lângă boi și îi tot îndemna să meargă mai iute, ca să ajungă de grabă acasă și să iei pelea vulpii. Însă, cum au pornit boii, vulpea a și început cu picioarele a împinge peștele din car jos. Țăranul mâna, carul scârțâia și peștele din car cădea. După ce hoața de vulpe apoarpată a aruncat o mulțime de pește pe drum, bine, șor, sare și ea din car și, cu mare grabă, începe a strânge peștele de pe drum. După ce l-a strâns grămadă, îl ia, îl duce la vizuina sa și începe a mânca, că rei mai era foame. Tocmai când începuse a mânca, iaca vine la dânsa ursul. "Bună masa, cumătră!" "Tii, dar ce mai de pește ai? Dă-mi și mie, că tare, mi-i poftă." "Ia mai puneți pofta în cuiu, cumătre, că doar nu pentru gustul altuia m-am muncit eu. Dacă ți-e așa de poftă, du-te și-ți moaie coada în baltă, ca mine, și i avea pește să mănânci. Învață-mă, te rog, cumătră, că eu nu știu cum se prinde peștele." Atunci vulpea rânji dinții și zise: "Alei, cumătre, dar nu știi că nevoia te duce pe unde nu ți-e voia și te învață ce nici gândești? Ascultă, cumătre, vrei să mănânci pește? Du-te de sară la băltoaga cea din marginea pădurei, vârâți coada în apă și stai pe loc, fără să te miști până despre ziua. Atunci smuncește vârtos spre mal și ai să scoți o mulțime de pește, poate îndoit și întreit decât am scos eu." Ursul, nemai zicând nicio vorbă, aleargă în fuga mare la băltoaga din marginea pădurei și își vâră în apă toată coada. În acea noapte începuse a bate un vânt rece, de îngheța limba în gură și chiar cenușa de sub foc. Îngheață zdravăn și apa din băltoagă și prinde coada ursului ca într-un clește. De la o vreme, ursul, nemai putând de durerea cozei și de frig, smuncește odată din toată puterea. Și sărmanul urs, în loc să scoată pește, rămâne fără de coadă. Începe el acum a mornă-i cumplit și a sări în sus de durere și, înciudat pe vulpe că l-a amăgit, se duce să o ucidă în bătaie. Dar și reata vulpe știe cum să se ferească de mânia ursului. Ea ieșise din bizunie și se vârâse în scorbura unui copac din apropiere. Și când văzu pe urs că vine fără de coadă, începu a striga: "Hei, cumătre, dar ți-au mâncat peștii coada, ori ai fost prea lacom și ai vrut să nu mai rămâie pești în baltă?" Ursul
Auzind că încă îl mai ia și în râs, se înciudează și mai tare și se răpeie de iute spre copac. Dar gura scorburei fiind strâmtă, ursul nu putea să încapă în lăuntru. Atunci el caută o creangă cu cârlig și începe a cotrobăi prin scorbură, ca să scoată vulpea afară și să-i deie de cheltuială. Dar când apuca ursul de piciorul vulpei, ea striga: "Trage, nătărăule, mie nu-mi pasă că tragi de copac." Iar când anina cârligul de copac, ea striga: "Văleu, cu mătre, nu trage că-mi rupi piciorul." În zadar s-a năcăjit ursul, de-i curgeau sudorile, că tot n-a putut scoate vulpea din scorbura copacului. Și ea ca așa a rămas ursul păcălit de vulpe.